Mai mulți puști de generală din Bocșa au un hobby mai special pentru vârsta lor. Pentru ei, fie că este vară, fie că este iarnă, orice oră liberă este un prilej de a trăi o aventură. Fiind băiet, pădur cutreieram, dar nu pe jos, ci cu ATV-ul. Așa se vor putea rezuma amintirile din copilărie ale câtorva băieți din Bocșa. Puștii au în jur de 12 ani și sunt prieteni cam din clasa 1. Tot cam de pe atunci și-au pus în gând să se care și cu ATV-ul. Cum copiii se descurcă bine și la școală nu le-a fost greu, se convingă și pe părinți să le procure câte un ATV pe mărimea lor. De câțiva ani, băieții știu toate dealurile din împrejurul Bocșei și nu se dau înlături de la nicio ieșire plină de aventură pe orice vreme. Cum te împaci cu școala, Radu? Bine, bine. La fel de bine ca și cu ATV-ul, nu? Da. Și cum? Când îi de învățat înveți? Da. În timpul săptămânii ieși cu ATV-ul? De obicei, ies câteodată seara. În Paști mi-au cumpărat un. Era mai mic, ăsta e al doilea. Câți ani aveai? Vreo 8, 9, nu mai știu. Păi și unde ai văzut tu ATV? Păi am văzut ATV-uri și am început să-mi placă, am văzut că sunt pasionat mai mult așa. Să merg prin pădure, noroaie, nămoale, pante de astea. Ești cam murdar, pe unde ai fost azi? Prin toate nămoalele. L-am văzut pe unul cum s-a răsturnat și nu. Nu te-ai prea murdărit? Ba da, merg cu Radu de fiecare dată aproape, când merge. Da, de mult conduce. Da, destul. Și crezi că are experiență? Ți se pare că merge bine? Da. Pe unde te-au băgat până acum? Peste tot aproape. Prin Laștină te-au băgat? Ieri am fost. Da, La Biniș. Unde? La Biniș. Și Da. a fost o bine mare. Dar te-au băgat vreodată în vreo Laștină de unde nu a putut să iasă? Da, de multe ori. Le-ai ajutat? Da, l-am împins, l-am tras. Cu școala mă împac bine. Dar văd că îți place și cu ATV-ul. Da, foarte mult. Când ești cu ATV-ul? Sâmbătă, duminica, vinerea, după școală. Profesorii știu de pasiunea ta pentru ATV-ul. Unii da, unii nu. Și ce părere au? Bună. Da, spune-mi tu de când ai ATV-ul? De 2 ani. Și vrei să-l schimbi sau îți place ăsta care l-ai? Aș vrea să-l schimb. Mai mare? Da. Părinții sunt cei care i-au urmărit îndeaproape pe micuți și au învățat că acest hobby nu este o joacă. Cei mici au înțeles asta și știu care le sunt limitele. De aceea nu pleacă niciodată pe dealuri și prin Laștini singuri, ci doar în grup și însoțiți de câte un adult. În plus, sunt bine echipați, pentru că atunci când rămân în nămoale să se poată ajuta. De hobby-ul copiilor sunt mândri tații care spun și că micuții se descurcă bine și la școală și pe drumurile forestiere. Dar de când are pasiunea asta? Cine, Radu? Păi de vreo 4-5 ani. De când a fost, prima dată a fost la karting, știi? La karting. La karting. Da? Da. Da, și atunci am făcut antrenament cu el aici pe autogară. Într-un an, mai puțin de un an, s-a dus la concurs. Și pac, în primul an a fost locul 1 județean. Se îmbacă și cu școala și cu ATV-ul. Și bine, de exemplu, la matematică, la concursurile astea în 2 rânduri. Mamele sunt însă mai puțin încântate de pasiunea copiilor lor. Asta pentru că cei mici nu se întorc de pe dealuri la fel de curați cum au plecat. Nu-mi place când se murdărește. Și nu e mai greu cu spălatul? Nu numai de murdării. Nu-i place că e frică să nu se înlovească. E mic. De spălat au și puștii, doar că nu hainele, ci ATV-urile pline de nămol. Pentru ei însă și această parte a ieșirii este o plăcere.